Bun venit în Schengen! De astăzi, călătoriile în afara țării sunt mult mai simple. S-a eliminat controlul de frontieră, ceea ce înseamnă că vei călători fără oprire, ca într-o excursie în interiorul țării. Isten hozott Schengenben, boldog új évet kívánok! Începând de azi, călătorim liber între România și celelalte state Schengen. Controlul de frontieră s-a desființat la toate punctele de trecere a frontierei de la granița cu Ungaria. Vei călători mai ușor și mai rapid. Isten hozott Schengenben, boldog új évet kívánok! Controlul de frontieră a fost eliminat la frontiera cu Bulgaria, inclusiv la trecerea cu Bacul și peste fluviul Dunărea. Желаем велик път до вашата destinație. Chiar dacă nu ne veți mai găsi în cabinele de control, e posibil să vă întâlniți cu noi în zona de frontieră sau pe principalele noduri rutiere. De astăzi am intrat în Schengen și călătorim liber. Însă, dacă planifici o excursie în afara țării, nu uita să ai la tine un pașaport sau o carte de identitate valabilă. За много години и една прекрасна година.